Ha? E verde. Păi vezi ce ai bun de mâncare acolo. Kiwi și tomate. Uite, de alea bune. Banane nu-s bune? Ia banană. Uite, de-astea, ia. Nu vreau. Uite, ai kiwi, asta e bun. Ia, tai două și tare, mănâncă. e Cum e tare. tare dacă e moale? Ce aștept să strice? Uite, ia-l pe ăsta că e mai moale. Na. Ce este amarillo? E de la Maria, de la scump. Ai, amarillo. Ia. Îi vezi? Uite, de la scump. Zespri, nu-i zespri. Ăsta costă 6 euro kilo. E dulce. E dulce, normal. Uite că... Cine a văzut acum dacă e dulce sau nu e dulce? Congelator.